Am ales Dermavi pentru că este o platformă versatilă care mi oferă două lungimi de undă, prin intermediul cărora pot să tratez atât vase superficiale cât și profunde, vase de calibru diferit, ceea ce pentru pacienți este extrem de bine, pentru că practic putem să țintim patologii diferite și să-i ajutăm să obțină rezultatele pe care și le doresc. Nu numai asta, dar este o platformă cu rezultate reproductibile, eficientă, sigură, care a reușit să găsească echilibru perfect între un tratament eficient, un tratament cu o recuperare confortabilă pentru pacient și eficiență. Are un sistem de răcire încorporat prin intermediul căruia perioada de recuperare este lină, este prietenoasă, iar pacientul nu trebuie să ia măsuri extreme pentru recuperare. Spuneam că este o platformă versatilă, spuneam că putem să tratăm patologii variate prin intermediul acestui device și patologiile la care mă refer sunt rozacea, telangiectazii, venectazii, fie că sunt la nivelul feței, fie că sunt la nivelul membrelor inferioare, angioame, plane, reliefate, stelate de orice fel. Și, bineînțeles, ce se pretează foarte bine la noi în clinică, cicatricile, fie post-traumatice, fie cel mai des post-chirurgicale, fie că sunt ele plane, hipertrofice sau cheloide. Avem posibilitatea să le vizăm cu Dermavi, cu această platformă.